V-a regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne uităm la niște videoclipuri de ale mele. Că știți că de aici, de la ăsta, am început să postez videoclipuri cu X-Recorder. Și văd că îmi place primul episod de Minecraft. Haideți să dăm pe asta. Bine v-a regăsit la un nou episod. Astăzi jucăm un nou joculeț pe Mayday. Și hai să pun așa. îmbracă Greg-ul ăsta să facem ceva. Uite, putem să iau. Putem să tăiem ăsta. Mă, ce zice. Putem să dăm upgrade. Mergeți de certificatul aici. Asta upgrades. Trebuie să dăm la upgrade. Am și că ăsta și ăsta ca să tai. Și n-avem ăsta. Așa, nevoie de 5 diamante. La nivelul 200 foarte bine să nu uitați să dați un like și subscribe. Deci de primul episod de Mayday m-am arătat foarte multe chestii. Dăm aici așa. Și avem aici de găinile. Și așa arată. Dacă vă întrebați ce e asta, de aici punem lucrurile în fermă. Da. Aici avem niște chestii. Aici la edit mod. Edit mod, hai să vedem. Nu putem să-i dăm editare. Scenic mod. Așa, nu mai vedem nimic pe ecran. Și iar la fundalul, da. settings, aici avem foarte multe setări. Uitați cât de multe chestii avem aici la settings. PvHactipoli. Aici avem limba, dar nu avem limba română, din păcate. Da, era și chiar dacă era și limba română. Și cam asta e tot. Uite aici credit. Mă, ce șmecher. Da. Și dacă mă întrebați ce e cu iconița, să vă mai arăt aici. Am și 180 de bănuți, 0 diamante și aici avem shop-ul, gen. Hai să vă arăt shop-ul. Cam așa arată, e cam mic shop-ul. Și dacă vă întrebați ce este iconița asta de aici de jos, ei bine, aici avem niște prieteni. Și dacă dăm aici pe un profil, de exemplu, hai să dăm de Greg. Da, uitați, șmecher. Putem să ne uităm așa la toată ferma. Asta e, mă, ferma lui Greg. Puteam să mă uit pe alte ferme. Să dau și like. Uitați că numai de aici e like. Ferma așa. Am uitat să vă zic în videoclipul ăsta. Uite porci. Sau v-am zis? Și mi-a pus zona lui de început. N-am văzut. Cred că... N-am văzut. Da, aici. Puteți să vizualizați și voi haideți să... acest videoclip. Uitați, aveți aici și dacă apăsăm pe ea, cum se numește? Înapoi la ferma noastră. Cum se numește? Vezi că avem nivelul aici, toate chestiile. Uite, aici aveți cum se numește. Bun. Acum hai să trecem la alt videoclip. Bun. La primul episod de Minecraft. O să pot să vă fac tutorial. Și de la capăt. Bine v-a regăsit la primul episod de Minecraft. Hai să ne uităm puțin la Minecraft. Și dacă se strâng foarte multe like-uri acolo și subscribe-uri, o să pot să vă fac tutorial cum să instalați și voi acest Minecraft. Bun, am dat pe play. Aici am arătat șmecheros. Sunt două camere. O mapă aici eram eu puțin mai vechi. O poză mai veche. Haideți să o jucăm. Se numește Ratopia. V-am zis și în descriere că ne uităm la videoclipuri pe Daviduțu Extra. Ca să fie ușor. Am și o Ratopia de survival, doar că nu prea vreau să o joc. Da, e cam nasol Ratopia de survival. Îmi place mai mult creativ. Dacă survival.
Și chiar o să vă fac tutorial pe canalul mare dacă se mai strâng niște subscriberi. Uite, dacă facem 100 de abonați putem să... Să înceapă odată mapa. Mama, aici avem camera veche. Nu-i prima dată când mă joc. Aveam camera veche. Hai. Ce tricou aveam aici. Mai repede. Hai bro, foarte multe minute. Cât mai începem mapa asta nebună? Hai bro, odată, am zis. Ia uite-l, mă. Bro, trebuie să apăs oare pe el. Hai mă, odată. Cât mai durează, chiar cât mai durează mapa asta. Bro, e atât de mult. Oare trebuie să apăs pe loading și atât? Nu trebuia să apăs pe loading. Sau avem noroc să îmi dea loading? Nu știu, bro. Hai. Mai dăm o dată. Mergi odată. Doamne, mapă nebună. Poate pot să mă pun aici? Nu, că nu se mai vede genele. Dacă să fac multe like-uri și subscribe-uri la acest canal, vă promit eu că fac tutorial. Să vedem dacă merge. Cum să instalați voi Minecraft. Gata, merge. Let's go! Ce? Porcul. Bun, asta e mapa mea. Și ceva, eu mi-am spawnat odată foarte mulți porci. Am făcut și crafting table. Și în episodul ăsta cred că am făcut. Uite, am aici portalul, am făcut eu nu știu. Bro, aici sunt pe creativ și știu să fac multe chestii. Da, aici zbor. Fac toate chestiile aici. Și din păcate nu pot să mut această cameră din dreapta, eu pot să o mut doar pe asta din stânga. Ba, da, mi l-a dat. Asta e cea mai amuzantă parte în tot videoclipul. Hai mă, dată că dau exit. Bro, a pus pe exit. Da, chiar a pus pe exit aici. Acum nu a pus pe exit. Doamne, mă doare mâna. Hai deodată. Vreau să ies. Chiar m-a durut mâna. Doamne, și acum am dat în meniul ăsta de Craft Pro. Hai să vedeți și voi mai bine. Craft Pro scrie. Da, puteți să căutați și voi acest videoclip dacă scrieți primul episod de Minecraft. Doar că haideți să vă mai arăt niște detalii despre acest episod de Minecraft. Aici jos, dacă vedeți. Hai să dăm și noi like aici, așa. Dați voi like. Și băgați și voi acolo subscribe, că suntem atât de aproape de 100 de abonați. Trebuie să facem subscriberi. Pe canalul mare vorbesc, nu pe ăsta. Bro, nu din nou, serios, chiar am... Bă, de unde am blocurile alea de nisip? Bro, acum din nou trebuie să-i dau. N-am vrut să-mi iau blocurile de nisip, că mi le-am luat degeaba. Uite, vedeți pătrățele astea de jos, acum vi le arăt, astea de aici. Da. Uite, vi le arăt și eu. Bro, asta de aici de jos trebuie să se facă toate culoarea gri și vedeți că unele sunt negre. Dacă nu știți videoclipul Tom și Ben se bat, bă, rog să-l Ba. Tom și Ben se bat, cred că o să vi-l arăt în episodul ăsta, dacă tot l-am zis. Bro, din nou îmi dă site-ul. Nu, de ce nu? Vreau să mai văd acest Doamne, ferește, lasă. Iar mi s-a bubuit mă ăsta. Bun. Haideți să ne ducem să căutăm videoclipul Tom și Ben se bat. Dacă v-am zis să-l vizualizați, hai să vă arătăm cum arată. Bă, da, a venit vremea pentru bătaie. Vremea uscată. Hai să pun și subtitluri ca să înțelegeți mai bine. O să vă băteți în continuare. Hai mă, odată. Hai și... Mă, de la capăt, bro. Iată-și pe sora mea. Bă, da, a venit vremea pentru bătaie. Vremea uscată. Bă, ce amuzant. Niciodată o să vă băteți Iată-și în pe sora mea. continuare. Și acum hai să vedeți toată viața. Bro, ce amuzant e! Am și scuipat telefonul. Ai, Doamne ferește. Mă, ce? Da, videoclipul se numește Tom și Ben se bat. Se numește. Și uitați ce am mai postat aici. Aici așa, șmecheros. Uite mă, Play-Store-urile. Hai să ne uităm la Brawl Stars vechi. Că ăsta cred că o să fie
Și o să mai postez, nu o să mă las, cred că un nou niciodată. episod. Astăzi jucăm un nou joculeț. Hai, ce Este joculeț? Brawl Stars, doar că este pe varianta din 2019. Dar unde sunt în camera? Când Mă mai pun la aici jos. brawler, vedeți că sunt doar 28 de brawler și mai lipsesc foarte puțin. Am vrut să fac un episod 27, mai nu devreme. 27, 28. Mă, nebunule. Să fac alte episoade de Frag, de Stumble, de Clash, de Brawl. Hai să începem de aici cu primul joc. Hai că am pus să bubări. Să știți că trebuie să fie 3 iteme ca să putem ca să ne poată pica ceva foarte interesant. Hai că avem aici ceva la shop, încă un Brawl Box. Hai că dăm direct cu 2 Brawl Box-uri. Hai că dăm în forță și eu aș vrea să cumpăr această ofertă cu 2 mega boxuri, doar că expiră în 4 zile și uitați că de gemuri am 15. Și am destule. Chiar n-am destule. Ok, hai să dăm primul match. Bă, vreau să fac atâtea gemuri, vreau să cumpăr acea ofertă. O să jucăm cu Bibi, uitați cum mă cheamă. Vedeți, dacă nu știți cum este Brawl Stars vechi, Da, o să fac tutorial și de Brawl Stars imediat. vechi. Dați aici numele și câte trofee am. V-am arătat acum cu acest Haide, mă, ce scanner. Și mă jucam maker hai aici. să dăm direct în forță cu primul match. Bun. Bun. Și puteți să-l căutați cu primul episod de Brawl Stars vechi pe YouTube. Și cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Nu uitați, dacă mai vreți videoclipuri, nu uitați și voi de un like și o abonare și pe canalul ăsta secundar, că suntem atât de aproape de 100 de abonați pe canalul principal. Pa, pa!